Bună și bine v-am regăsit! Astăzi facem împreună cea mai bună ciocolată caldă. Știți care este cea mai bună ciocolată caldă? Cea făcută acasă. Aceea în care știi tu ce ingrediente pui și pe care o prepari cu drag și de multe ori cu iubire pentru cei din casă. Dacă ai copii și sunt îndrăgostiți de cacao cu lapte, nu le cumpăra ceva instant din supermarket, nu e deloc o opțiune sănătoasă. O ciocolată caldă bună, făcută cu grijă și respect pentru organism, trebuie să conțină 3, maximum 4 ingrediente: lapte integral, ciocolată neagră mărunțită în bucățele mici, cacao și, opțional, zahăr. Hai să începem! Vă mulțumesc pentru răbdare și interes. Vă aștept cu bucurie și data viitoare!